Na bine, hai să mai cântăm ceva. Este un cântecel, bineînțeles, tot de legat de tema aceasta a Crăciunului, dar într-o manieră mai poetică, îl cântă Alexandru Andrieș. Și chiar se numește Rugăciune. Interesant. Doamne, fă pământul alb, alb și nepătat, ceai fierbinte, toarnă în cești. Gerul din povești cu zâne, adul împărat, flor de gheață în ferești. Doamne, fă pământul alb, pune gheață în mări, împietrește pești în lac. Peste zări cerne zăpada, rece peste zări, și fă din lume un cozonac. Razii lasă-i falnici, vezi sub Albenea, cer albastru fără noi, și puterea nopții dă argint de stea pentru clipele din zori. Doamne, fă pământul alb, de luni până joi, ceai fierbinte, toarnă-n cer. Și lasă-l iar pe Moș Crăciun, aici era povestea cu mărgerilă, lasă-l iar pe Moș Crăciun să vină la noi cu cadouri ca bune. Lasă-l iar pe Moș Crăciun. Frumos, nu? Bine. Și hai să cheiem tot cu colegul nostru tradițional din repertoriul lui Ștefan Hrușcă, nu? Scoală, scoală, gazdă bună, scoală, scoală, gazdă bună, ziure de ziure, ziure de către ziua. Aduce o cunună, că aduce o cunună, ziure de ziure, ziure de către ziua. E cununa Domnului, e cununa Domnului, ziure de Jos, ziure de ziure,
care o mai fi, mâna că mi-ți primi. Eu vă mulțumesc foarte mult, Cadu. Și vă mulțumim. Și să știți că nu vă las să porniți prin omăt până nu faceți urarea aceea de final. Să rămână și pe bandă. Bine? Dumnezeule prea bun, trimite-ne de Crăciun pe pământul păcătos pacea Domnului Hristos. Pune, Doamne, pe răzoare tot un fluture și o floare și întraistă la săraci tot un măr și doi colaci. Dă-ne, Doamne, lună plină și o viață mai senină. Limpezește văile și ne-ndreaptă căile, iar nouă pentru colindă să ne scoată gazda întindă o iagă și colăcei ca la Cana Galilei. Nu că noi am fi săraci și umblăm după colaci, dar noi știm că din bătrâni așa-i legea la români, să se bucure tot satul că s-a născut împăratul, ce le aduce fericire, pace și bunăvoire. La mulți ani, la mulți ani fericiți să ne trăiți. Dar cine să trăiască într-o mulți ani fericiți? Toată obștea creștinească într-o mulți ani fericiți. Mulți ani să trăiască, mulți ani fericiți. Domnul să vă păzească într-o mulți ani fericiți. Da, mulțumesc foarte mult de urare și să dea Domnul să fim mai mult aplecați spre cele spirituale, măcar ăștia mai puține, așa, care mai mergem la liturghie, care mai slujim, care ne mai rugăm câteodată, pentru că zice Mântuitorul că puțin a luat dospește toată frământătura. Deci să nu fim tot timpul pesimiști, să spunem s-au schimbat vremurile și nu mai e cum altă dată. Nu, să facem noi puțin și puțin o lasă să schimbe lumea. Amin. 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 Amin.